Bun găsit la A doua opinie. Discutăm astăzi despre ambițiile globale ale lui Donald Trump. Ar vrea America să-și extindă teritoriile? Într-un interviu, Trump sugerează că nu exclude folosirea forței pentru a-și atinge scopurile, iar un val de măsuri executive ar putea schimba radical cursul politic al lumii din primele zile ale sale la Casa Albă. Dar dincolo de politică avem Biblia și avem profeții care ne vorbesc despre Statele Unite. Care sunt acestea? La ce să ne așteptăm în viitor? Vă invit să rămâneți alături de mine și de invitații mei, pastorii Adrian Zaharia și Lucian Floricel, pentru a înțelege cum profețiile biblice se împlinesc chiar în fața noastră. Dar mai întâi urmărim un clip care ne introduce subiectul. Donald Trump vrea Groenlanda, Canalul Panama și Canada. Pur și simplu America vrea să se poziționeze mai bine strategic și economic. În ultimul interviu care a bulversat națiunile libere, Donald Trump nu a negat posibilitatea de a folosi chiar forța pentru a-și atinge obiectivele. Nu este nimic nou aici, America a mai folosit-o, când a rupt Panama de Columbia pe 3 noiembrie 1903 sau când a cumpărat 3 insule din Atlantic ce aparțineau ca și Groenlanda, tot Danemarcei. Același Donald Trump vrea sancționarea Rusiei și Chinei, prietenia dictatorilor nu-i face bine. Între timp, pregătește o serie de măsuri executive radicale care vor marca prima sa zi la Casa Albă. Peste 100 de ordine executive ar putea fi semnate de Trump începând cu 20 ianuarie, ziua inaugurării sale, cu scopul de a pune în aplicare prioritățile sale politice. De fapt, parcă totul s-a oprit, spune un grup de analiști internaționali. Investițiile sunt blocate, bursele nu știu direcția, politicile lumii așteaptă 20 ianuarie. Putin așteaptă un semn. Războiul în Ucraina se termină în 24 de ore sau, mai nou, în 6 luni. La fel, Xi Jinping așteaptă un semn cu privire la amenințarea cu posibilele suprataxe anunțate de Trump. Ziarul financiar titra odinioară: când America strănută, toată lumea are frisoane. Cum s-a ajuns ca o țară de doar 350 de milioane de locuitori să stabilească drumul și destinul celorlalți aproape 8 miliarde de locuitori ai planetei? Sigur, Trump este un miliardar excentric și imprevizibil, cu puternic instinct de dezvoltator imobiliar feroce. Dar doar despre asta este vorba? Trump nu a luat America pe persoană fizică, el este doar exponentul ei. De la sfârșitul primului război mondial, când președintele american Woodrow Wilson a impus pacea europeană și a trasat granițele în condițiile lui, America a dictat afacerile lumii, a impus regulile ei, a impus dolarul ca monedă de referință pe care l-a rupt unilateral de puterea aurului pentru a arăta că poate să manevreze finanțele lumii după bunul plac. A început și a terminat războaie, a impus sancțiuni, a impus guverne, uneori susținând chiar dictaturi, și a produs schimbări politice acolo unde a vrut. Nu sună încurajator, mai ales că a fost privită adesea ca fiind reperul democrației, al puterii dreptății, reperul echității economice, al respectului. Lumea descoperă tot mai accentuat o față a Statelor Unite pe care cei mai mulți nu o știau sau poate nu doreau să o știe. Le-am privit ca pe un porumbel al păcii în lume și am descoperit că se comportă cu sălbăticia unei fiare, remarca cu amărăciune un editorialist. Pentru cei care au cercetat Biblia, nu este totuși chiar o surpriză. Încă din 1851, diversi teologi au subliniat că în Apocalipsa 13, caracteristicile descrise în mod special în versetul 11 pot identifica noua putere care se ridică în istoria lumii ca fiind Statele Unite. Mai interesant, la vremea unei astfel de identificări profetice, America nu se remarca drept o forță a lumii. Totuși, evoluțiile ei ulterioare fac profeția și mai uimitoare. Apostolul Ioan, autorul uman al cărții Apocalipsei, îi evidențiază câteva caracteristici ce ar trebui să te pună pe gânduri. Am văzut, ridicându-se din pământ, o altă fiară, care avea 2 coarne ca ale unui miel și vorbea ca un balaur.
Cele două coarne ca de miel, care dau impresia de bunătate, blândețe, nevinovăție, au fost identificate de teologi ca reprezentând cele două trăsături distincte ale sistemului de guvernământ american, libertatea civilă și religioasă, ambele garantate în Constituție, dar care se prăbușesc sub atacurile și declarațiile neconstituționale din ultimii câțiva zeci de ani. Să ajungă acestea să fie privite ca fiind doar niște relicve ale trecutului? Să se schimbe atât de radical politica americană? Ce ar putea reprezenta faptul că America, identificată drept o fiară, va vorbi ca un balaur? Nu are faptul că Statele Unite vor începe să tune și să fulgere din ce în ce mai amenințător în dreapta și în stânga în politica internațională și implicit să arate din ce în ce mai puțină democrație? Ca observație generală, timpurile profetice se precipită. Mulțumim Opinia Production pentru acest material și deschidem discuția din platou alături de invitații mei, pastorii Adrian Zaharia și Lucian Floricel. Mă bucur că suntem din nou împreună pentru a discuta despre un subiect atât de important. Ne-ați prezentat în clip câteva declarații pe care Donald Trump le-a făcut. Chiar credeți că poate trece dincolo de aceste declarații? S-ar putea discuta despre o revizuire a granițelor? Acum, la urma urmei, nimeni nu poate să fie atât de sigur pe ce va face Trump, pentru că nu avem calități de a vedea în viitor. Omul e o fiară politică prin excelență, dacă stăm să ne gândim la profilul lui. A fost un dezvoltator imobiliar de mare forță mare, adică turnurile Trump sunt peste tot prin lume. Numai că anteriorul mandat nu l-a avut protagonist în niciun război, dacă e să o iei așa. Asta nu înseamnă că în actualul mandat n-ar putea să pornească mai multe. Dar cum de măcar își permite el, sau să spunem, cum de își permit Statele Unite să ridice această problemă? Păi pur și simplu are tot pe mână în ceea ce privește Statele Unite, are majoritate totală în structurile politice din state, are Senatul, are Camera Deputaților, a ieșit la un scor astronomic față de adversar. În relație cu Europa, omul e văzut deja ca un balaur, că Europa sărmana tremură, adică structurile de la Bruxelles se rugau să nu iasă Trump înainte să se întâmple lucrul ăsta. Și șahul pe care îl dă în momentul acesta la Groenlanda, la Panama și la ce mai face el pe acolo, la Canada chiar. Golful Mexic, pe care vrea să-l redenumească. Aia nu e mare lucru că vrea să-l denumească. Dar acest șah nu-ți garantează nimeni faptul că nu va pune în aplicare chestiunea aceasta. Singura chestiune care pe mine mă poate frapa este dacă va ajunge să facă toate lucrurile acestea, cu ce obraz te mai iei de un Putin care la rândul lui a dat șah altei țări. Adică de ce Putin nu poate și el poate? De ce el poate să dea șah Chinei? Poate pentru că poate. Și mai mult decât atât, decât un tupeu foarte exagerat, există o aureolă cu care America vine, chiar pe linie profetică, și noi suntem avizați de treaba aceasta. Probabil că o să ajungem să vorbim mai multe despre subiectul ăsta. Exact asta vreau să vă spun. E vorba de faptul că poate el sau e vorba de faptul că îi se permite și e vorba de faptul că trăim niște timpuri profetice pe care, iată, acum le vedem împlinindu-se sub ochii noștri? Aș mai adăuga ceva foarte important, și anume că nu ar putea să ajungă în poziția aceasta de a amenința peste tot, în stânga, în dreapta, fără să fie taxat. Și iată că nu-l taxează nimeni, în mod special în Statele Unite ale Americii, pentru că mai are încă ceva pe lângă puterea legislativă. Are de partea lui și puterea judecătorească. Dovadă eșecurile în lanț, judecători care atunci când trebuie să judece procesele lui își dau demisia.
Lucrul acesta înseamnă foarte mult într-o țară în care puterea dreptului a însemnat ceva. Și iată că acum toate aceste instituții care reprezintă totuși democrația se clatină și oamenii se întreabă de ce. Aseară, lucrurile astea ne sperie? Adică ce sentimente nu ar trebui să ne sperie. Nu de asta vorbim că ne sperie, ci vorbim un mers al istoriei cu care noi nu am fost pregătiți și în mod special lumea noastră, însă cei care cercetează Biblia au avut semnale înainte ca lucrurile acestea să se întâmple și vorbim deja de anii 1800, când America în lume nu însemna mare lucru. Întorcându-mă la problema aceasta atât de presantă, aseară, azi noapte, de fapt, actualul președinte al Americii, Biden, care își încheie mandatul peste câteva zile, luni este tranziția, a făcut la momentul difuzării emisiunii suntem chiar în buza a făcut o afirmație foarte categorică spunând că America este pe punctul de a intra în mâna unor oameni puțini care să domine, în mod special, mari oameni de afaceri, liderii acelor companii foarte cunoscute în întreaga lume, IT și... Nu aș vrea să dăm și nume. Nu dăm, desigur, nici nu am încercat să dau nume. Și în felul acesta, puterea care în mod natural este împărțită în mai multe instituții, ajunge să fie în mâna unor oameni foarte puțini, dar care sunt foarte fideli acestui Trump, acestui președinte. De ce ne seamănă atât de mult acest sistem cu ceea ce se întâmplă aici, în vecinii noștri? Pentru că noi ne-am obișnuit ca America să fie o țară aparte și așa a fost pentru 200 și spre 300 de ani. Și iată că lucrurile acestea se schimbă și noi când vedem schimbarea aceasta, sunt două aspecte, pentru că noi ne îndreptăm spre Biblie, nu ne interesează atât de mult aspectele acestea politice. Să le discutăm, să le analizăm, sunt alții care sunt analiști politici care fac lucrul acesta. Observăm ceva, că aceste schimbări au fost observate sau au fost anunțate mai dinainte. Sunt oameni care nu cercetează Biblia și care acum spun, ei, faceți speculații, am și văzut pe site când venim și oferim o anumită interpretare profetică, să spună că lucrurile nu sunt așa, fără a fi o cercetare biblică serioasă. Ei bine, acum noi nu venim și spunem, uite, am observat asta și încercăm să corelăm Biblia cu ceea ce vedem, ci noi venim și spunem că teologii importanți în bisericile creștine și că oameni obișnuiți, dar care au cercetat Biblia, încă de acum mai bine de 150 de ani au arătat un drum pe care această putere care se ridica atunci, era mică în comparație cu celelalte puteri ale lumii, spuneau că va veni un timp în care va dicta, va da un ton dictatorial în lumea noastră. La vremea respectivă părea ceva de neimaginat. Dar iată că lucrurile acestea se întâmplă. Chiar se întâmplă. Haideți să ne uităm foarte rapid în istorie și să vedem așa un pic cum s-au format Statele Unite și care este parcursul acestei țări, dar aș vrea să îmbinăm răspunsul la această întrebare și cu ceea ce ne spune Biblia, pentru că, practic, deschizând Apocalipsa, capitolul 13 și citind din această carte, vedem cum se împlinește sau cum s-a împlinit de-a lungul timpului, ceea ce ne face să înțelegem că se va împlini și în viitor, ceea ce urmează să se mai întâmple, exact așa cum Biblia a spus. Până să ajungem acolo, totuși, aș vrea să observați, să observăm un anumit aspect, și anume, noi ne facem uneori iluzii cum că nivelul de dezvoltare al unor țări a fost generat cu predilecție sau cu precădere sau având ca motor chestiunea tehnologică, de exemplu. Că s-au dezvoltat ele așa de bine pentru că au dispus de niște resurse sau nu știu ce. Dar deseori uităm să luăm în calcul un factor care, ba chiar ne e rușine să îl menționăm, factorul religie. Țările care au avut parte de o infuzie de religie sănătoasă, biblică, scripturistică, au prins o traiectorie de top.
Putem să facem Vorbesc așa aici, de exemplu, de Israel și de Statele vorbesc de Unite? Israel. Putem să facem o comparație? Nu. Adică vă gândiți la ideea asta că Dumnezeu a binecuvântat Israelul într-un anume fel și Nu mă gândesc la Israel, mă gândesc, de exemplu, la Germania, în Europa, care a beneficiat de aportul Scripturii prin cercetările lui Luther, ale prinților care au făcut niște reforme în viața lor și în viața societății, iar etica muncii pur și simplu a dezvoltat, a explodat în domeniul acesta al industriei și Germania este ce este astăzi și tu nu te compari ever never cu ea datorită fix acestei chestiuni pe care tu vrei să o ignori, religia. Iar aceeași chestiune este valabilă în Statele Unite ale Americii. A fost și o binecuvântare din partea lui Dumnezeu? Da, a fost și o binecuvântare, dar la momentul ăla n-a fost perceput așa. Pentru că oamenii au început, și acum vorbim de istoria Statelor Unite, ca un stat în care religia avea un rol atât de important. Religia a fost atât de importantă, cel puțin la începuturi, pentru că cine erau primii coloniști în Statele Unite? Erau exact persoanele religioase opresate în Europa, nevoite să fugă de sub mâna apăsătoare a romano-catolicismului, a religiei tradiționale, și ceea ce a devenit America pe traseu a devenit efectiv un bastion al libertăților, dar și al dezvoltării. Bine, nu vorbesc de perioadele ei negre cu vestul sălbatic și cu toate grozăviile de acolo, dar cel puțin statutul de number one în lume nu și l-a obținut doar așa, din hârtii. Pur și simplu, Statele Unite ale Americii este un numărul 1 în lume. Iar chestiunea aceasta a fost susținută de ceea ce Apocalipsa, de care făceați referire, spune la un moment dat, că vorbim acolo despre faptul că s-a ridicat din pământ această fiară care are două coarne ale unei mieli. Păi acolo sunt, la versetul 11, pentru că noi l-am avut și în material, două coarne ca ale unui miel, dar vorbea ca un balaur, cele două coarne fiind libertatea civilă și libertatea religioasă, care pur și simplu au acționat ca o umbrelă grozavă, permițând tuturor să se dezvolte extraordinar de bine. În momentul acesta, pentru că aici este problema, aceste fundamente au fost zguduite teribil pe vremea actualei administrații Biden, când balanța, cum se numește asta, pendulul s-a dus într-o direcție inimaginabilă, cu libertățile duse la extrem. În momentul acesta pendulul se duce direct în partea cealaltă, în care lucrurile revin, ar trebui să revină la un normal, dar normalul este de data aceasta foarte periculos, probabil să intre sub o umbrelă perfect religioasă. Structura cabinetului Trump 2 este una de factură romano-catolică în proporție de peste 50%. Adică susținătorii din teritoriu este lumea evanghelică. Mișcarea transgender și ceilalți socotiți deseori de societatea civilă ca fiind ciudați, bat în retragere în momentul acesta. Omul este pe val. Ok, vă invit, pentru că aveți Biblia deschisă, să ne uităm în Apocalipsa, capitolul 13 și să citim, și dacă puteți așa foarte pe scurt, să ne explicați în ce măsură ceea ce vedem în Scriptură s-a împlinit și urmează să se împlinească în dreptul Statelor Unite. În capitolul 13 sunt prezentate două fiare în mod special. Una mai veche, care a fost identificată de-a lungul timpului, încă din perioada protestantismului, ca fiind Biserica Romano-Catolică. Biserica Romano-Catolică a încercat să se dezvinovățească, să iasă din imaginea aceasta a Apocalipsei, însă toți comentatorii biblici au identificat pe baza trăsăturilor pe care noi nu avem acum timp să le amintim pe toate, ci doar îi încurajăm pe ascultătorii noștri să le poată analiza din Biblie. Și o a doua fiară care se ridică ceva mai târziu. Ce este important este faptul că atunci când protestanții au plecat din Europa și au traversat oceanul pentru a întemeia o altă țară, ei nu și-au dorit să întemeieze o nouă putere. Lucrul acesta este important de menționat. Ci ei și-au dorit un loc al libertăților. De asta acolo a fost libertatea de închinare, libertatea de conștiință. Fiecare a putut să creadă, să gândească cum a vrut el. A fost libertatea domeniului și anume era dreptul de a avea proprietate, care încă este valabil și astăzi, în timp ce în Europa nu era așa ceva. Oamenii au apărat au tras cu dinții de aceste drepturi, însă în timp
structura aceasta naturală a unor oameni care au conștiința bazată pe Biblie a făcut ca această țară să se dezvolte mai mult decât s-au dezvoltat celelalte țări. Și putem să avem imaginea de ansamblu a lumii noastre. Țările mai puțin dezvoltate sunt în partea răsăriteană a lumii. Țările catolice sunt următoarele în ce privește dezvoltarea. Țările nordice, care au prins protestantismul, au fost cele care s-au dezvoltat mai mult, pentru că apoi, aș putea să spun, o elită spirituală, adică acei oameni care au vrut să rămână la Biblie, au traversat oceanul și au făcut din America ceea ce este astăzi. Deci, vedem cum ceea ce spunea colegul nostru Adrian, că partea religioasă a jucat un rol determinant în dezvoltare, a făcut din America ceea ce este astăzi, dar nu a fost suficient. Pentru că oamenii aceștia nu și-au dorit să fie o putere. Dar vedeți, întotdeauna apare această pervertire a valorilor. Au venit alți oameni care au fost interesați nu de a avea un loc al libertăților, ci un loc în care să-și impună voința, să câștige terenuri, să domine. Și în felul acesta, treptat, structura americană s-a schimbat pe măsură ce imigrația nu a mai fost doar una religioasă, ci a fost și una economică, politică și așa mai departe. Însă, America nu a fost o putere, în secolul XVIII nu a reprezentat ceva în istoria lumii. Era perioada în care Imperiul britanic domina lumea, era cel mai întins, celelalte puteri ale lumii, însă treptat, în perioada aceasta când nu reprezenta nimic, oamenii cercetau Biblia și spuneau, se ridică o altă putere. O putere care nu se va deosebi de celelalte. Va avea o aparență de a fi diferită. De asta în profeția biblică spune că avea coarne ca de miel. Nu era miel. Era o fiară cu coarne ca de miel. Aparența aceasta de bunătate, de dreptate, de tot ce își dorește omul să fie implementat într-o societate, în viața civilă, pentru că apoi, în momentul în care puterile celelalte ale lumii au decăzut, în mod special după Primul Război Mondial, dintr-o dată America să se ridice. Din momentul acela, America se ridică tot mai mult. Să știți că mai avem doar 5 minute din emisiune și chiar aș vrea să vă rog să ne citiți pasajul biblic la care faceți referire. Spune, capitolul 13, spuneam cu versetul 11, apoi am văzut ridicându-se din pământ o altă fiară care avea 2 coarne ca ale unui miel și vorbea ca un balaur, lucra cu toată puterea fiarei dintâi, ceea ce ne face să înțelegem că începe să semene cu ceea ce a fost în tot evul mediu și făcea ca pământul și locuitorii lui să se închine fiarei dintâi. Aici intervine încă ceva, care rană de moarte fusese vindecată și se referă, din punct de vedere istoric, la momentul în care Revoluția franceză l-a detronat pe papă, l-a luat prizonier, a murit în exil pentru ca pentru o perioadă de timp să apară această rană de moarte care încet, spunea Biblia, se va vindeca. Iar noi acum vedem că rana aceasta se va vindeca. S-a vindecat. Ce este important este faptul că cele două își dau mâna. La vremea respectivă era o imposibilitate. La ora aceasta știm că cele două lucrează împreună. Ce înseamnă asta pentru viitorul nostru? Ce avem noi de făcut? Suntem în timpul împlinirii profețiilor din Apocalips, capitolul 13. Vrem, nu vrem, trebuie să recunoaștem lucrul acesta. Și chiar și cei care vor ridica semne de întrebare, noi încurajăm să studieze Biblia. Pentru că ce urmează în istoria lumii este exact ce spune aici. Va impune, va face ca pământul și locuitorii pământului, nu spune doar locuitorii din America. Și iată că vedem cum America își aruncă acum prin președintele actual peste tot. Și în Asia, în Europa, în America de Sud, în America de Nord, va impune. Deci noi ne îndreptăm către un timp în care vom trăi sub forțe care impun, în care libertățile și drepturile reprezentate de acele coarne ca de miel încet se vor stinge. Ce înseamnă această impunere? Explicați-ne un pic la ce să ne așteptăm. Dacă tot insistăm să vorbim pe Biblie, în versetul 15 din același celebru capitol 13 spune: i s-a dat putere să însufle un duh
chipului fiarei, ca chipul fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți la un moment dat toți cei ce nu se vor închina chipului fiarei. Vedem că acest capitol vorbește despre un cuplu al fiarelor, un ajutor reciproc pe care și-l dă pe de o parte fiara 1 și fiara 2, reperată de teologi, fiara 1 ca fiind romanul catolicism, fiara 2 ca fiind Statele Unite ale Americii. Acum, ce să spun, pe vremea administrației Biden, eu am privit foarte șocat și mirat la felul în care pur și simplu steagul era coborât în bernă, dacă e să vorbim așa metaforic, cu privire la ce însemnau libertățile și miezul acestei națiuni. Păi vorbeam de Părinte 1 și Părinte 2, aberant. Vorbeam despre, te trezeai dacă erai parte feminină la toaletă cu un bărbat acolo care el se identifica ca fiind o femeie. Și ok, acum? În momentul acesta ne ducem exact în partea cealaltă și probabil că foarte curând... Dar partea cealaltă nu înseamnă de fapt normalitatea? Că Bă, da, este normalitatea, dar este normalitatea care probabil va fi dusă mai mult decât trebuie în direcția aceea. De ce vă temeți de normalitatea Mă tem asta? pentru că Scriptura spune că America există această posibilitate să implementeze legi religioase care să genereze persecuții pentru toți aceia care nu se conformează. Imaginați-vă că la un moment dat, pentru binele națiunii, pentru binele Națiunii Unite, compuse dintr-o America, o Canada, o Groenlanda, o nu mai știu ce, și noi acolo o părticică și noi o parte nu mă interesează, pentru binele acestui mastodont se impune o lege națională care transcede orice altceva, o lege dar de factură politico-religioasă, de genul să ne închinăm cu toții duminică. Să zicem. Și care încalcă libertățile. Și care mie mi încalcă libertatea, pentru că eu nu mă închin duminica. Eu mă închin în altă zi a săptămânii, mă închin în ziua 7 a săptămânii. Ce se întâmplă cu mine? Deci finalul este așa. I s-a dat putere în așa fel încât să facă să fie omorâți toți cei care nu se subordonează impunerilor respective. E odios, da. Iar asta, noi suntem uimiți de dictaturile din Coreea de Nord, din China, însă dictatura religioasă pe care Europa a suportat-o mai bine de 1000 de ani, dictatura religioasă este mult mai complicată și mult mai feroce, mai atroce decât orice altă dictatură din lumea noastră. Vă invit în 30 de secunde fiecare, maximum, la o concluzie, dar vreau să-mi aduceți și ceva optimism pentru cei care ne urmăresc. Păi, cred că într-un final noi ce facem? Descindem spre acest capitol, pentru că el este în conformitate cu tema aleasă de noi. Cartea Apocalipsa nu are doar capitolul 13, are și 14, are și 15 și probabil cele mai frumoase capitole sunt capitolele 20, 21, adică 22, în care vorbim acolo despre un happy end al acestei omeniri, când după turbulențele și necazul acesta grozav va veni Domnul Hristos. Adică povestea asta nu este o poveste, treaba asta nu este un mod de a încheia în mod happy un material profetic. Este linia pe care merge Dumnezeu. Se va finaliza cu bine pentru cei care vor reuși să înțeleagă chestiunile acestea și să fie credincioși poruncilor lui Dumnezeu. Foarte pe scurt, spune că la un moment dat va face în așa fel încât cei care nu vor recunoaște această autoritate care impune să nu mai poată să vândă, să cumpere, adică efectiv să trăiască. Dar în condițiile acestea nu trebuie să așteptăm doar finalul, când Domnul în sfârșit va rezolva toate lucrurile, ci să nu uităm promisiunea lui Dumnezeu. În condițiile acestea de impunere, spune, și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacurilor, nu doar după sfârșitul, ci până la sfârșitul veacurilor, adică chiar și acum. Vă mulțumesc tare mult pentru prezența la emisiune și pentru aceste gânduri. Așadar, ce va aduce viitorul pentru America și pentru întreaga lume, doar Dumnezeu știe. Dar, până atunci, să fim pregătiți, să rămânem fermi în credință și să ne încredințăm în protecția Lui. În Apocalipsa, capitolul 14, Dumnezeu ne dă o speranță. Aici este răbdarea sfinților. Aici sunt cei ce păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Isus.
În fața oricărei fiare, a oricărei puteri ce amenință să răstoarne ordinea divină, chemarea noastră rămâne aceeași. Să trăim în credință, să păzim poruncile și să ne încredințăm în voia lui Dumnezeu.